Centrul Tânărului Jurnalist din Republica Moldova este o organizație ce activează de 10 ani, având ca misiune dezvoltarea mass media tinerilor din Republica Moldova, pentru a obține în perspectivă o presă de calitate a tinerilor, care oferă cititorilor informație utilă și obiectivă, activează în rețea, se autofinanțează și promovează valorile democratice în licee și facultăți. Acum, primul președinte și fondator CTJM, Tudor Darie, ne va spune de unde a apărut însăși ideea creării unui ONG, în special în domeniul jurnalismului. Ideea a apărut în anul 2002, după ce mai mulți tineri redactori de la diferite ziare școlare au participat la mai multe traininguri organizate de către Centrul Independent de Jurnalism. Acești tineri, o parte dintre ei mai bine zis, au decis să vină la studii în Chișinău și atunci fiecare dintre ei dorea ca să contribuie să ajute ceilalți tineri redactori de la alte ziare școlare din Republica Moldova ca să-și îmbunătățească calitatea ziarelor, să instruiască redacția, adică cumva să transfere acea experiență care a fost acumulată altor tineri. Felul ăsta a apărut ideea de a construi o organizație neguvernamentală, deci este o organizație creată de către tineri redactori de la diferite ziare școlare, nu un nene din Chișinău care a decis să facă această organizație. În felul ăsta, circa 10 tineri redactori au creat Centrul Tânărului Jurnalist în toamna anului 2002 și de atunci CTJM-ul este una dintre organizațiile de tineret democratice din Republica Moldova, care periodic își schimbă echipa, persoanele care activează zi de zi și își reînnoiește resursele anume din contul tinerilor redactori de la alte publicații de tineret din Republica Moldova. Dumitru Ciorici, care este al doilea președinte CTJM, ne va povesti despre influența activității sale în CTJM în cariera sa ulterioară în domeniul mass media. Fiind membru al echipei CTJM, a fost, pot spune, una dintre perioadele care m-a marcat foarte mult, asta deoarece am învățat continuu atât despre media din Moldova, despre cum se administrează o organizație non-guvernamentală, despre cum se administrează financiar o organizație. CTJM mi-a oferit oportunitatea să plec și peste hotare pentru a înțelege mai bine ce se întâmplă în Moldova, a face o comparație. Am avut opțiunea să instruiesc alți tineri, să particip la diferite evenimente, traininguri, seminare care m-au dezvoltat la capitol profesional, dar și personal. Pot să spun la fel, au fost și perioade foarte tensionate, au fost perioade foarte grele, dar am învățat un lucru important atunci. Anume, acestea sunt momentele în care îți pui mintea în mișcare. Atunci, în orice criză, trebuie înțelegi că ea, de fapt, poate fi o nouă opțiune, o nouă cale pentru dezvoltare. Astfel că CTJM a fost prima mea experiență de natură profesională serioasă, care m-a învățat ce înseamnă jurnalism. Mi-a dat foarte multă experiență profesională și personală, pentru ca ulterior să aplic aceste cunoștințe în dezvoltarea afacerilor proprii și coordonarea unei redacții editoriale, lucru pe care îl fac în prezent. Ecaterina Coval, care este a treia președintă și prima femeie președintă a CTJM-ului, ne va spune despre pașii ei de la simplu voluntar până la președinte. Când am venit în familia CTJM, nu prea înțelegeam ce trebuie să fac, care este rolul meu, dar nici nu voiam să deranjez foarte mult cu întrebări. Și atunci încercam să mă documentez, să fur de oriunde puteam, citesc foarte mult despre presa tinerilor, despre ce am putea noi să facem. Întotdeauna mi-am asumat responsabilități, astfel încât de la poziția de voluntar am ajuns să obțin primul meu job, asistent de proiect în cadrul unui proiect finanțat de guvernul american și atunci, pentru prima dată, am simțit că am și eu un rol în cadrul acestei organizații și că aș putea să mă fac utilă. Ulterior, mi-a plăcut într-atât de mult ceea ce făceam, încât am zis că asta e menirea mea, asta îmi doresc eu să fac în viață. Eu mi-am dat seama că e mediul meu, sunt oamenii cu care vreau să lucrez și atunci am muncit foarte mult, am depus eforturi mari ca să cresc. Ulterior am ajuns manager de proiecte, asta e prima inscripție în carnetul meu de muncă la CTJM, după care am fost aleasă de către echipă ca și coordonator de programe, ca ulterior la adunarea generală din 2 octombrie 2010 să fiu aleasă președinte al Centrului Tânărului Jurnalist din Moldova. Actuala președintă a CTJM-ului, Cătălina Dumbrăveanu, ne va expune planurile de dezvoltare a centrului pe viitor. Este foarte greu să spui concret lucrurile pe care le vei realiza într-un termen atât de vast precum 2 ani, însă pe scurt ar fi să continui în același stil profesionist activitatea CTJM-ului, să creez un context favorabil pentru ca tinerii
jurnaliști să învețe, să se dezvolte, să-și descopere propriul potențial și să stimuleze în colegii lor sau în toți oamenii interesați de jurnalism profesionismul și încrederea în propria capacitate de a spune lucrurilor pe nume, de a realiza lucruri frumoase și de a crea o presă de calitate. Tinerii au nevoie de modele, au nevoie să le descopere și anume pentru asta o să vină CTJM-ul în continuare, ca aceste modele să fie prezentate tinerilor, să facă cunoștințe cu ele și totodată să descopere și acel mediu al jurnalismului profesionist. Ați cunoscut CTJM-ul din perspectiva președinților săi. În ediția următoare vă vom prezenta și părerile membrilor de echipă. Deci ne auzim la o nouă ediție. Pentru conformitate, Straton Cristina.